Se numește Crunch Choco sau desertul care a nebunit lumea arabă. Circulă de ceva vreme pe TikTok, iar în variantele pe care le-am găsit, cam toate deserturile erau făcute din semi-preparate. Pentru că nu-mi place să folosesc astfel de produse, am dezvoltat o rețetă de la zero pentru a mă apropia cât mai mult de desertul original. Despre originea desertului vă voi povesti mai multe în articolul rețetei de pe site. Până atunci, haideți să facem împreună acest desert viral. Pentru blat vom avea nevoie de 120 de grame de făină, 160 de ml de lapte, un ou, puțină sare, 80 de grame de zahăr, 50 de ml de ulei, 5 grame de praf de copt și 15 grame de cacao. Pentru a însiropa blatul vom avea nevoie de 200 de ml de cacao cu lapte făcută în casă. Pentru cremă vom avea nevoie de 200 de grame de mascarpone, 200 de grame de cremă de brânză, 200 de ml de smântână pentru frișcă, 100 de grame de zahăr pudră și o lingură de extract de vanilie, marca Jamila Cuisine. Pentru ganaș vom avea nevoie de 300 de grame de ciocolată cu lapte și 200 de ml de smântână pentru frișcă. Iar pentru decor vom avea nevoie de 100 de grame de cereale din orez cu cacao și de 3-4 linguri de cacao. Deși are destul de multe ingrediente, această rețetă este foarte ușor de făcut. Voi începe cu blatul și pentru a-l prepara va trebui să amestec toate aceste ingrediente. Pun pentru început făina, peste ea voi adăuga zahărul, cacaoa, praful de copt și sarea. Voi amesteca puțin toate ingredientele și apoi voi adăuga laptele, care este la temperatura camerei, la fel și oul și, bineînțeles, și uleiul. Voi amesteca din nou cât să obțin o compoziție de felul acesta. Voi pune compoziția într-o tavă din sticlă termorezistentă cu dimensiunile de 30 pe 20 de centimetri. Răspândesc compoziția în tavă cât se poate de uniform și o voi pune la cuptor în cuptorul preîncălzit la 175 de grade pentru aproximativ 20-30 de minute. Blatul s-a copt și arată foarte frumos, miroase și foarte bine. Înainte de a-l însiropa, îl voi lăsa să se răcească pentru aproximativ o jumătate de oră. Vreau să fie cald, dar nu foarte fierbinte. Pentru ganașul din ciocolată cu lapte, am încălzit smântâna pentru frișcă cât să ajungă la punctul de fierbere. O pun apoi peste ciocolată. Dacă vreți să folosiți aceeași ciocolată pe care am folosit-o și eu, o găsiți pe site-ul meu jamilashop.ro, ciocolată belgiană. Voi începe să amestec cu untel până când voi obține o cremă de felul acesta. După cum puteți vedea, este foarte lucioasă și vă asigur că este și foarte gustoasă. Voi lăsa acum ganașul să se răcească cât să ajungă la temperatura camerei. Peste blatul cald, dar nu fierbinte, voi pune cacao cu lapte. Am făcut o cacao cu lapte simplă, din lapte, cacao și puțin zahăr. La 200 de ml de lapte am pus o lingură de cacao și o lingură cu zahăr. Voi puteți pune cacao și zahăr după gust. Voi amesteca puțin și voi turna cacao cu lapte peste blat. Voi lăsa acum blatul să absorbă lichidul și să se răcească la temperatura camerei. Când ganașul s-a răcit la temperatura camerei, mă pot ocupa de toppingul crocant și voi începe cu aceste cereale pentru micul dejun din orez. Sunt din cele pe care le mâncăm la micul dejun, sunt cu cacao făcut din orez expandat. Le pun într-un bol mult mai mare. Voi adăuga peste ele puțin ganaș, vreo 4 linguri. Păstrez restul de ganaș pentru că voi avea nevoie de el mai târziu. Voi amesteca foarte bine ganașul cu cerealele. Iar după ce am acoperit foarte bine cerealele cu ciocolată, voi adăuga cacaoa și veți pune mult mai multe decât veți avea nevoie, pentru că va trebui să îmbrăcați foarte bine aceste cereale și în cacao. Dacă cerealele sunt un pic umede, mai adăugați cacao și continuați să amestecați. Pentru a acoperi bine cerealele cu cacao, le puteți și scutura, ceva de felul acesta. Puteți înlătura excesul de cacao punând cerealele într-o sită și scuturați foarte bine sita. Crema de mascarpone și cremă de brânză este și ea foarte simplă. Pur și simplu voi amesteca din nou toate ingredientele, mascarponele,
Toate sunt foarte reci din frigider. Crema de brânză și smântâna pentru frișcă. Voi adăuga zahăr pudră. Puteți pune și mai mult sau după gustul vostru. Pentru mine sunt suficiente cele 100 de grame. Voi amesteca puțin cu o spatulă. Asta pentru a nu sări peste tot atunci când voi amesteca cu mixerul. Iar pentru aromă voi adăuga și o lingură de extract de vanilie, marca Jamila Cuisine. Acest extract este 100% natural și este foarte aromat. Îl puteți folosi la orice fel de deserturi. Folosind un mixer, voi bate foarte bine crema până când va deveni fermă și pufoasă. Când arată cam așa, adică este fermă și bine bătută, crema este gata de a fi folosită. Am ajuns acum și la asamblare. Am aici blatul însiropat și răcit. Peste el voi pune crema de mascarpone cu cremă de brânză. Nivelez crema cât se poate de bine. Peste cremă voi adăuga ganașul, care este și el răcit la temperatura camerei. Îl nivelez și pe acesta. Iar deasupra voi pune toppingul crocant din cereale și trebuie neapărat să-l puneți într-un strat generos. Înainte de a servi prăjitura, este bine să o lăsați la frigider pentru cel puțin 2-3 ore. Cel mai bine ar fi să o lăsați chiar peste noapte. Prăjitura a stat peste noapte la frigider, după cum v-am spus, o puteți lăsa și pentru câteva ore. Am pus deasupra puțină folie de plastic, așa că o voi îndepărta. Eu am testat înainte această prăjitură, așa că știu deja ce gust are și cum arată. Însă vreau să vă arăt și vouă o secțiune. De obicei, această prăjitură se mănâncă fie luată cu lingura din această tavă, sau am văzut că se mănâncă direct din tavă cu lingura. Eu totuși voi încerca să tai o bucată. Și chiar se taie foarte bine, deși n-am folosit un cuțit, ci o spatulă. Își păstrează foarte bine forma și, după cum puteți vedea, arată foarte, foarte apetisant. Ce îmi place la această prăjitură este faptul că are un blat de cacao bine însiropat, crema de mascarpone și cremă de brânză care este foarte fină și gustoasă, ganaș de ciocolată și acest strat crocant care este absolut perfect în această combinație. Sincer, acum că am încercat-o, înțeleg de ce această prăjitură este în trend și de ce este foarte încercată și foarte comandată. Este un desert minunat, ușor de făcut, foarte gustos și perfect pentru orice ocazie. Bineînțeles că o puteți și personaliza după cum doriți. Îi puteți adăuga, de exemplu, caramel în loc de cremă de ciocolată, puteți schimba și crema de mascarpone și vă puteți face propria voastră variantă. Totuși vă recomand să faceți varianta clasică pentru că este absolut minunată. Abia aștept să încercați și voi rețeta și să-mi spuneți dacă merită să fie în trend și în România.